Începem seria a doua din aventurile familiei Banto. Exact. Nu? Un cântec istoric ne aduce aminte că frații în veci vor fi frați. Un cântec de luptă bătrân ca unirea, voi compatrioți ascultați. Un cântec de luptă bătrân ca unire, voi compatrioți ascultați. Treceți batalioane române ca frații la arme și nume de zori. Da. Bună ziua, bine v-am găsit! Începem cu doamna, vine și tânărul maestru, exact, să ne cânte, să ne distreze și înainte să stăm la discuții despre aventura ta cu lumea asta în care ai trăit, ai plecat la ce vârstă din Cluj? Wow, am plecat la 19 ani, după terminarea liceului, am plecat la facultate în Italia. Aha. Cum? Am terminat în Cluj liceul Barițiu, care este un liceu lingvistic, italian fiind limba de bază. Și visul meu a fost întotdeauna să plec în lumea largă. Părinții nu s-au speriat de visurile tale? Ei, am cam speriat eu toată viața. Pentru că de obicei visurile copiilor sperie puțin părinții. Pentru că orice vis implică și riscuri. Și noi ca și părinți avem tendința ca să ținem copiii mereu în siguranță. Și credem că siguranța este căminul. Da. În general, mamele sunt ca niște cloști, știi? Vor tot timpul să stea cu aripile deasupra puilor. Da. Exact. Eu sunt o mamă un pic atipică și sper să reușesc să fiu așa și în continuare. Îmi place să îi supraveghez, dar de la distanță, așa un pic, să le lăsăm și spațiul lor să se dezvolte și să crească ei ca și personalitate. Deci până ajunge tu în America Latină și a te întâlni cu Banto, fost cale ai fost lungă. Italia. Fost Italia, după ce aia țară? Am fost în New York. De la? Deci, după câți ani? Când am terminat facultatea. Ai terminat facultatea acolo? Am făcut, n-ai lucrat în Italia, nu? Am și lucrat, am lucrat ca și model. Da? Da, am lucrat cu una dintre cele mai mari firme mondiale, Elite Fashion Model Look. Și pe lângă asta mai lucram și la când erau expozițiile mari, știți că în Milano este un centru expozițional mare. Am lucrat ca și hostess. Era un job frumos în care cunoșteai lume bună, frumoasă și unde am învățat multe lucruri, pentru că eu cred că stând lângă persoane puternice și lângă oameni deștepți, te faci și tu mai deștept. Da, există o contaminare nu foarte puternică. Dacă depinde asculți un pic și ești atent. Dacă stai lângă oameni mai puțin inspirați, cu siguranță vei avea tendința să fii mai puțin inspirat. Și ai și curiozitatea de a crește mai mult. Când stai lângă oameni care au muncit în viață, au creat și... Italia, ai fugit în America, ai N-am plecat? Fugit. Nu, N-am... cum? Prin ce întâmplare ai ajuns? M-am îndrăgostit de o persoană care... de un domn care zice soțul meu că era bătrân, că era cu 8 ani mai mare ca mine. Bărbatul nu-i mai tânăr ca tine, bărbatul? Nu. Noi suntem deodată, din același an. Eu sunt cu 3 luni mai bătrână decât el. Asta vreau să spun, da. Așa? Deci 3 luni, da. Și Banto, la moșul ăsta mai în vârstă e, cu 8 ani, așa? Exact, era, deci tu aveai 25 și el avea... Nu, eu aveam 21 când ne-am cunoscut. Și moșul avea 30 și... Exact, și era moș. 29. Dar asta pentru că Banto e un copil, după cum ați văzut și dumneavoastră, e un veșnic copil. Da. Și l-am cunoscut pe acest Ce învârtea, ca să zic așa, în Italia? Mafiot era? Nu era mafiot și nu era italian, era de origine
din Kuwait, dar Kuwait, da. Ah, deci dar locuia bogat, în America. Bogat? Da, era da, stătea așa. Bine. Stătea cum bine, zicea da. Bunicul. Da, da. Era bine de acasă. Și el te-a luat în America. M-a chemat în vizit, așa a fost. Aha. Cam cum l-am chemat eu pe Banto după mulți ani în România, așa m-a chemat el în America. Aha. Unde când am ajuns, el era de ideea să stăm împreună, eu să stau acasă. Aha. Am zis, Doamne ferește, eu să nu fac nimic greu. Aha. 2 luni am rezistat. Aha. Mi s-a părut infernal. Aha. Pentru că sunt genul de persoană care mi-a plăcut întotdeauna să fac ceva, să muncesc, să creez. Și atunci am găsit în portmoneul meu și în geanta mea o carte de vizită pe care am primit-o de la un domn care are un lanț mare de restaurante în lume. L-ai cunoscut în Italia? Da, pe care l-am cunoscut în Ibița cu câțiva ani în urmă. Unde am fost oaspete pe barca lui. Uh-huh. Și pe lângă ceilalți invitați de acolo, eram și eu invitat la această cină. Și am fost singura care am ajutat la debarasarea. Uh-huh. Exact, pentru că era o oră târzie, personalul de pe barcă nu mai era treaz. Și toată lumea a plecat și a lăsat lucrurile acolo și am început să ajut. Și i-am trezit interesul. Și a zis, a venit la mine să mă întrebe de unde ești, de acu' ești. Acu' ești, măi, exact. Fata de la Și mi-a lăsat o carte de vizită și a zis, dacă cândva vei ajunge în New York și o să ai nevoie de un job, sună-mă că rezolvăm. Să se găsească un job. Și l-am sunat și primul job al meu a fost la ușă. A început ușor. Exact, portar. Exact. Să știi că aici, un portar de clasă. Aici, până aici ne asemănăm, pentru că eu, care am debutat la 20 de ani cu prima mea carte, am fost angajat la Asociația Scriitorilor din București, de Fănuș Neagu, care era șeful asociației, pe post de portar. Nu exista niciun post liber în afară de postul de portar. Super. Și pe cartea mea de muncă asta scrie, Asociația Scriitorilor pe portar. Lucram în realitate la Almanahul Literar, dar luam salariul de portar, asta e. Super. Așa că, vezi, până la urmă m-am răzbunat că am ajuns și președintele unui scriitor. Trebuie să spun că a fost mult mai dulce viața de portar. Păi acolo am ajuns și eu la un moment dat, dar vă povestesc așa, ca să fie... Eu pot să încep puțin, și eu vreau să vă ajut. Am luat de la Ciucură, am cumpărat un ied, pentru că astăzi vreau să arăt celor care doresc să afle cum, de unde să începe, ca să zic așa, porționarea unui ied. Dintr-un ied se face ciorbă, se face friptură, se face drob, stufat, în fine, 4, 5, 6 mâncăruri se pot face. Exact. Pentru ciorbă, cel mai potrivit lucru, cea mai bună bucată pentru ciorbă este capul de miel sau de ied, da? Pentru care ăsta dă gustul, așa. Dă dulceața. Dă dulceața, așa. Cu gât cu tot, îl punem... Îmi dați voie între timp să deschid și acest prosecco, da. Haideți să ne răcorim puțin. Deci am pus piesa principală pentru pentru ciorba de miel sau de iet în cazul nostru, care este super, super bună. Cum spuneam, oasele... Pentru ciorbă, o ciorbă fără oase. Eu am fost dată la Calafat aici, și la o măcelărie cumpăram mușchiulețul de vițel și zic, mai mușchiulețul, ce tu mai l-ai cumpărat aici de la restaurant, că îi fac ciorbă din mușchi de vițel. Mi s-a părut o nebunie, o prostie în primul rând, că nu este ciorba, nu este bună din mușchi, este cea mai bună bucată dintr-un vițel. Clar. Așa. Haide. Și e o nebunie să o folosești la ciorbă, știi? Ce făceau ăștia? Tocau mușchiul ăla și zvârleau în... Și m-am dus la ei și am zis, domnilor,
mușchiulețul ăsta de vițel și în Occident și unde te duci, este o mare chestie și să mănânci, inclusiv șnițelul vienesc se face din carne de mușchi de vițel. Drept care, revin la ideea mea că oasele care se sparg, de ce? Nu se pune întreg așa, iese din măduvă gustul ăla bunul, da? Așa. Și folosim această bucată, o folosim alături de pulpă împănată cu usturoi. Asta e bună, la cuptor. La cuptor, da. Bun. Pe urmă, eu o să vă fac astăzi o chestie foarte importantă, evident, este praporul care se folosește la drob. Dar eu o să fac ceea ce grecii numesc cocoreții. Din măruntaile iedului, puse acolo ca o chifteluză, am mai făcut eu, dar acum o fac mai la vedere, da? Am luat, deci, piciorul din față. Stai puțin să iau, că ăsta e cuțitul mai potrivit. Ușor, ușor. Am spus că punem oasele, poți să la jos. E bine să aibă și puțină carne, drept care acest picioruș îl pun bucățele așa, tot pentru ciorbă. E aici bucata asta de os, la fel, care e suculentă. Da. Nu este ciorbă fără puțină costiță. Scoatem întâi pulpele. Și coada, nu? Coada, evident. Coada e celebră în Italia. Ai văzut, da, se mănâncă coada de vițel, bun. Este la mare preț. Dar în general, pentru și că în este... în general în lume. În general este... are grăsime cea mai bună, da? Și o dulceață deosebită. Și o dulceață, gâtul, exact. Coada. În bucătăria orientală iarăși este asta foarte e pulpa folosită. Care se împănează și nu știu ce. Și de aici putem să luăm bucățica asta. Wow. Asta la ciorbă, da? Vezi, avem iar două bucăți de friptură. O scot și pe asta. Ăsta a fost... Măruntaiele nu le scoate? Măruntaiele le scot acum. Asta este fuduliile. Da. Ar fi ajuns un țap foarte tare. Astea-s bune ar de băgat. Ar fi făcut câțiva, da, copilași. E băgat, sunt bune de băgat la... la prăjit. La prăjeală, da. Iarăși, lucru foarte gustos. Rinichiuțul de... la arabie, rinichiu... Da, și inimioara. Și inimioara, dar rinichiu în special, să știi. Rinichiu înconjurat puțin de grăsime, nu se scoate de pe aia, pentru că dacă pui la prăjit, grăsimea aia are un gust nemaipomenit. Scoatem acum și... hai să scot toate măruntaiele. Ficatul. Ficatul și plămânii. Și inima. Dumneavoastră obișnuiți să amestecați măruntaiele de la miel cu alte măruntaie? Poți să faci chestia asta când faci, de exemplu, un drob. Exact. Poți să amesteci ficatul de vițel. Ficatul de vițel e cel mai bun. E mai bun decât ficatul de miel, după părerea mea. Uh-huh. Și atunci o combinație de ficat de vițel amestecat cu ficat de ied sau de... De ce? Cred că asta e bestial. Este? Cum? Cred că e bestial. Este bestial, da. Imediat o să tocăm din el. Haideți să... Da. Mă apuc să toc astea? Între timp? Da, pot, dacă vrei, ardeiul ăla. Da. Okay. Și pe urmă revenim la biografia ta romanțată. Da. Cum ai ajuns tu de la
portăriță la marele restaurant. Era un mare restaurant, nu? Exact. Da. Din câte am înțeles, că am stat de vorba seară puțin, era un restaurant pentru milionari americani. Da, este un nu numai american. Nu numai. Să știți că clienții noștri, majoritatea, erau internaționali. Deci american, fiindcă era american, american, da. Nu prea, da. American de elită erau. Americanii, în general, ei, așa ca și popor, nu au o cultură foarte grozavă în privința mâncării. Știu că doar cei care au ajuns să călătorească și au o cultură mai mărunt. Ok, bine. Deci asta este pulpa. Este bine să fie curățată de pielița asta, pulpa. De ce? Pentru că ea se strânge la prăjit. Și atunci cu un cuțit pe dedesubt, așa, puteți să o lăsați, să nu o aruncați, că e gustoasă, de fapt, știi? Dar dacă se taie așa pe de-a lungul, nu se mai strânge și dintr-o pulpă de asta cât mărișoară, devine o chestie cât un copan de găină, știi? Întrebare, dumneavoastră marinați carnea de miel? Nu. Nu marinez, că de ce? Se merită marinată carnea de berbec, să zic. Exact. Bătrân, nu știu ce, îl ții în bere, unii țin în bere și cu mirodenii, sau se face tot așa o marinată cu tot felul de ceapă, cu legume. Eu știți cu ce o marinez? Eu marinez berbec, într-adevăr. Am învățat de la șeful prințului Kuwaitului. Șeful bucătar, nu, mi-este prieten. Și avea un bucătar pe care l-a ducea în fiecare an din Kuwait, 3 luni de zile, pe perioada verii, pentru că avea o casă la voi de... acolo, la restaurant? Nu, nu, l-a ducea, avea o casă de vacanță în New Jersey. El n-avea nicio legătură cu restaurantul, e un amic de-a meu. Și... îl aducea pe acest șef. Unde care era, deci? A lucrat în New Jersey. New Jersey există o zonă superbă, cu niște vile extraordinare. Tu erai încă prietenă cu ăsta din... din Kuwait, da. Din Kuwait, da. Da. Și la această vilă, bineînțeles, își chema toți prietenii, oamenii de afaceri cu care colabora și așa mai departe. Și șeful bucătar, care era de origine pakistanez și care a lucrat în Londra, New York, în Tokyo, la restaurante de top, de la el am învățat cum se marinează oaia. Ia-ți-ne secretul. Deci, se face o marinare, și asta poți să faci, e foarte bună. O marinată? Și pentru, o marinată. Cu usturoi, garam masala, condimentul garam masala, care este un mix de 5 condimente. Mente, da. Curry, ăla indian? Curry nu are în el garam masala, nu. Are cumin. Cumin, cuminul care pipere, la noi se cheamă, pipere. Cum se cheamă cuminul, are altă, chimen. Chimen, da. Chimen. Așa? Da, e curios că românii nu prea folosesc chimenul la mâncare. Românii, în Ardeal mai mult. Nu se folosește nici la noi. Nici în Ardeal? Din păcate, românii folosesc numai sare, piper și boia. Da. Păi măi, fraților, eu când aud de boia, oaia care... Nicio treabă. Distruge. Eu nu pun niciodată boia. Nicio. Eu am niște bucățele de ardei de ăsta uscat, fulgișori așa exact, de... Exact. Aia să pun, dar nu boia. E, de fapt, peperoncino ăla, micuț. Să pune boia și în mititei. Niciodată nu s-a niciodată. Pus boia în mititei. Bine, să o îi facă mai roșii, cum ar veni. Dar să așa coloreze carnea stricată. Așa cum e puiul ăla galben vopsit, așa și mititelul vopsit. Așa. Nu există. În rețeta originală de mititel nu se pune boia. Clar. Turpă 2. În schimb, la ciorbă se pune coada. Și să vă termin marinarea, ca să apuce lumea de acasă să și noteze. Se pune ulei de măsline și iaurt. Iaurt, da, am văzut genul ăsta. Deci,
Prima dată se spală foarte bine carnea cu apă, lămâie și sare. Și după care se marinează. Se usucă, bineînțeles, că n-are voie să fie plină de apă. Și se marinează cu... de fapt, ca și o cremă se face și se lasă la marinat până a doua zi. După care poți să-l bagi la cuptor, bineînțeles, cu mirodenii, ceapă. Da. Foarte bun. Foarte bun și vă recomand pentru... Deci mai zi o dată. Barbecue. Deci se pune chimen, usturoi. Usturoi. Ulei de măsline. Ulei de măsline. Usturoiul trebuie să fie pisat. Se face așa ca și la mușdeiul. Da. Exact. Garam masala. Garam masala. Așa și tikka masala. Mă rog, tradu în engleză dacă. Se găsesc aceste condimente la magazinele de condimente orientale. Aha. Așa, și bineînțeles vin, nu se poate să nu pune vin pe miel. Apropo, ziceai că bem puțină de asta. Hai să bem Prosecco, haideți. Prosecco, deci tu ai o firmă în care... Eu sunt brand ambassador. Ambasador de brand. Că ăsta, șmecherul ăsta din Brazilia... A știut cu cine să însoare? Da, așa. Sau nu erai la ora aia brand ambasador? Nu eram la ora aia. La ora aia eram manager la restaurant și din cauza lui mi-am pierdut și job-ul. Am rămas mai mult Băi, în Brazilia. Băi, golane, vină încoace puțin. Au nebunii să-l cămin de atâta primăvară, umbla despuiați prin cer sufletul în afară și l-a scos de dimineață alb și încărcat de rouă cu mirezme tare de cer desmulse dintr-o taină nouă au nebunii să-l cămin și cu boala lor odată s-a întâmplat ceva în pare și cu lumea asta aici așa avem lucruri dramatice despre tine. Iată că am ajuns și eu. Deci dacă ea nu-și pierdea, dacă nu-și pierdea jobul, nu te mai nu se mai mărita cu tine. Nu mă întorceam în România. Da. Și dai seama cât de binecuvântat sunt eu. Aha. Dumnezeu mi-a dat o nevastă frumoasă, gospodină și manageră. Și polițist. Și trei copii. Și trei copii minunați care ai cel mai mare. Dar tu ai avut o relație așa, mai poți zice ceva? El a avut o relație de mic cu Dumnezeu pentru că... Exact, așa. La câți ani ai intrat în biserică prima dată? La 3 luni. La 3 luni? La 3 luni, nou născut, pentru că... Te-a botezat la 3 luni? Da, pentru că eu mi-am născut numai cu 900 de grame. Și asta... Da, exact. Încăpeai într-o... Exact. Și acum are 2 metri aproape. Am stat 3 luni de zile la incubator, lumină cu soare, ca să mă refac și așa mai departe. Și că, bineînțeles, și mama mă lua de la spital și mi-a ducea la biserică, pentru că am fost și cor de biserică și așa mai departe. Și perioada de sărbătoarele de Crăciun. Poftim iubire și ție ca să Doamne nu ajută, la mulți ani. Să ne fie bine, să nu bem singuri. Deci la 3 luni a intrat prima dată în biserică. Am intrat în biserică. Rău ca și azi. Și domn preot a zis așa: "Avem nevoie de un copilaș nou născut ca să reprezint pe Iisus Hristos." Și așa mai departe. Și a ridicat o doamnă așa în spate, așa mână, și a zis așa: "Avem așa un copil." Și avem așa un copil. Și doamna celălalt care e lângă mama s-a uitat așa și a zis: "Da, domn preot, copilul e negru." Și da, exact așa, copilul e negru. Și atunci în momentul ăla domn preot a zis: "Ok, liniștea totală. Ridicați, te rog frumos, toată lumea în picioare." Și ridicați o mână, cineva de acolo din spate, un deget măcar, dacă îmi dați această răspunsul. Ce culoare a avut Iisus Hristos. Deci, nimeni a știut, așadar,
el va reprezenta da. Micuțul Iisus Hristos. Știi că la mine a venit acum un an de zile un palestinian cu o căruță însurat cu o franțozoică, cu o intelectuală. L-am ținut aici 3 zile, am făcut și un film cu el. Și mergea la Ierusalim. Ce faci? Vrei să-ți vezi rudele? Nu. Vreau să merg la strămoșul nostru Iisus Hristos. Păi zic, cum mă, nu ce e... frumos. Păi nu, Iisus era palestinian. Da, la ora da, aia. Da. Era Palestina, deci Iisus e palestinian. Degeaba spuneți voi că mai sunt ăștia de la AUR sau ăștia mai naționali, spun Iisus era român. Mai da, sunt, mai sunt. Că exact. Acum 2000 de ani a fost pe acolo într-o vizită și străbunica mea, care din comuna Soareș, de la Bobâlna, când întrebam... Bobâlna! De ea povestește-mi, foarte credincioasă, spunea... Iisus era creștin, român de-al nostru, și evreii l-au răstignit pe dânsul. Și spuneam, străbunică, fii atent, că Iisus nu era român, era palestinean sau nu știu. Și cu evreii ăștia cu care ai matale o problemă, să spun ceva, și mama lui Iisus era evreică și toți apostolii erau, în afară de unul care se pare că era grec. Aoleu, Doamne ferește, făcea... Deci preoții cam învățau ușor antisemitismul ăsta legat de ideea că evreii l-au răstignit pe Iisus. Iisus era evreu. Și până la urmă, și din păcate, toate războaiele încep de la biserici. Păi, bineînțeles, că tot de acolo când a început o religie din și așa păcate. Mai departe, a început să bagi Iisus Hristos, așa, cu ochii vezi. Măi, fata asta vrea să ceară un autograf. Că... Da. Bă, ce te-ai îmbrăcat, te-ai îmbrăcat tare ce de tot. Ce frumoasă, ce frumoasă. Mama mea, de unde, de ce? Vrei să cânti ceva, așa? Te întorci spre domnul Dinescu? Că... Da, lasă, am văzut-o, da. Băi, ia... E rușine? Hai să facem o pauză de gătit, că nici n-am început să gătesc. Am început numai să tranșez puțin la acel ied. Da? Bine. Pentru și că vorbim mult. Dacă vrei să... Astăzi spuneai că tu cânti manele. Adevărul este că dacă ai vorbește mult, când Andrei a zis că ai vorbit mult și ai cerut o pauză, ai ales om potrivit. Da. Andrei vorbește. Da. Vorbește și foarte mult și e bine așa. E bine, da. Dar să știi că azi cântăm, dar seara o să înceapă programul cu două piese, două melodie care au pregătit de numai pentru voi. Ia, și gata. Microfonul tău este acolo, care o să primești și bine. Băi, să hai să pregătim, sau nu e nevoie de nicio pregătire. Poți să tai ceapa? Sara, tu cânti acum. Ea vrea să taie ceapa. Taie ceapa până când microfonul ajunge. Așa mărunte, da, e bine. Microfonul este setat pe voce. Telefonul îmi zice că suntem în Bulgaria. Păi suntem frații noștri bulgari. Capitala Bulgariei e mai aproape de noi decât capitala. Eu mă retrag la umbră când cântați. Profit de această chestie. Morării
și fior, dar ce dorul sac, sac, sac. Bravo! Băi, uitați-vă la ea! Această braziliancă e clasa a... 4-a. E un miracol, pe cuvânt. Fiindcă ea pare că e clasa 7-a, 8-a și după cum cântă și după cum gătește și să și gătească, da? Deci, cântecele tale sunt pe YouTube, am înțeles? Da, sunt. Și ai unul care are 1 milion și câte accesări? Un milion de accesări. Pasar las posiciones pa que tú veas te ocupando como se pone y si no te importa lo hacemos en la mesa te garantizo que esta noche pede la cabeza. ¿Qué? Vámonos a pasar las posiciones pa que tú veas te ocupando como se pone. Amanecer tú a ti es lo que anoche soñé, que me trataras así, que te metías bien adentro, dentro, dentro de esta corazón violento. Agárrame otra vez, que una vez después dale como es, que empieza por los pies. Pero lento, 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 sin pena ni tormento. Agárrame otra vez, que no habrá después. Dale como es, empieza por los pies. Pero lento, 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 sin arrepentimiento. Oh, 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 hacerle una y otra vez. Con este momento yo también soñé. Yo también quiero amanecer contigo. Pa' meterla dentro tengo mi motivo. Vamos a hacerle una y otra vez. Con este momento yo también soñé. Agárrame otra vez, que una vez después. Dale como es, que empieza por los pies. Pero lento, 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 sin pena ni tormento. Agárrame otra vez, que una vez después. Dale como es, que empieza por los pies. Iei și bani pe asta? Da. Pe bune? Da. Cât ai luat pe asta de 1 milion? Asta nu știu, dar îl întreb pe Banto, că el știe Banto tot. Banto e cu banii! Băi, bă, părinți care trăiesc de pe urma copiilor, alții vin cu copiii românii și se duc în țări străine, îi lasă să cânte și, mă rog, la mica înțelege la închet. Oare ce știe Banto? Nu îți spune Banto nimica, nu îi spune să afle câți bani câștigi exploatându-ți talentul fetei.
Fii atent, eu te-am spus și spun oriunde, oriunde, eu cânt și nevasta mea încasează bani. Da, da, atâta. Toate ajung la mine. Păi da, înțeles. Vezi, până la urmă, ele numai o cura de transmisie către șef. Dar la mine este așa, eu fac banii, bântul ea și mama îi încasează. Așa. Și 30% rămâne. Circuitul banilor în natură se cheamă. Cam așa. Cam așa. Trecem de unul la altul. Gata, adresa aia cu... Trecem la unul la altul. Da. Hai că e bine. Avem aparatură proaspătă de acum. Avem muzica? 50 de ani. Gata. Avem muzica. Da, avem muzica. Din nou. Bravo. După care facem Aimania. Cântă. Unde pun microfonul? Microfonul dă-l tatălui tău, ca să cânte și el. Da. Da. Bravo. Aici, e foarte tare, recunosc. Da. Bun. Până intrăm la biografia ta romanțată, hai să, deci am luat carnea cu oase. Așa. Pentru ciorbă. Obligatoriu. Astea-s bucățile de friptură, da? Uh-huh. Obligatoriu pui și partea asta a coastelor, vezi asta cu Da. Costițe mai fragede. Trebuie să o pui în ciorbă, da? Ok. Și bineînțeles, maestre Tudor Gheorghe. Parcă te brăsile. Extraordinar. Au nebunii salcămi pe atât de primăvară, umbla despuiat prin cer, cu tot sufletul în afară.
și l-au scos de dimineață, alb și încarcat erou, cu mirezme tari de cer, desmulse dintr-o taină nouă. Au nebuni salcămii și cu boala lor odată s-a întâmplat ceva în mare și cu lumea asta toată. Numai aici la Mircea Ei frumos, soare, muzică live, afară, și-auzi așa. Păsările aiurite îți scos sufletul din ele, privigi din darul mult, calatoare prin cristele. S-a îmbătat pădurea verde, numai așa e calma, ține luna lunguiață ca pe inima în palma. Nu vezi sufletul cum iese în alte ce cuvinte. Au nebunii salcămii și tu vrei să fiu cu minte. Au nebunii salcămii și tu vrei să fiu. Talentat din toată România. Respect. Dacă viața-i numai una, îi nu pasă ce spune lumea. Fac doar ce îmi place mie, energie, nebunie. Și dacă viața-i numai una, îi nu pasă ce spune lumea. Fac doar ce îmi place mie, energie, nebunie. Doar ce îmi place mie, energie, nebunie, nebunie! Mândru că sunt român. Și bineînțeles, această piesă vă dedic toată lumea, tuturor, exact toată lumea. Dragi spectatorii noștri, oameni din spate. La căștiuma din cartier, unde se cânta și să bea, vreau asta seară să plătesc cu amintiri din viața mea. Am mai făcut câte o beție, am mai iubit niște femei. Nu-i adevărat, numai una. Și m-am vândut la galerie pentru un bilet de câțiva lei. Sunt vagabondul vieții mele, ca într-un film cu Raș Kapoor, maturator de praf de stele și cu surgiu faracusur. Iar când adorm spre dimineață, îmi reproșez de la început, când am luat totul de la viață și nu am dat cât aș fi vrut. O îmbrățișare mare pentru colegul meu, prietenul meu, Dâmbu Surc. Doamne ajută, tati! Am fost și un prinș, un cerșetor, un tradator, un om cinstit. Dăm busul. Numai cu viața prietenul meu, actor, Dan. Eu niciodată mare aplauz. Glumit.
Am și râs de o nerozie. Am fost bogat, am fost falit. Și în toată lumii nebunie, eu publicul mi l-am iubit. Sunt vagabondul vieții mele, cam într-un film curaj maturator de praf de stele. Și cu sujiu fără cusur, iar când adorm spre dimineață, îmi reproșez de la început că nu am luat totul de la viață și nu am dat cât aș fi vrut. Să știi că am încercat să dau tot, absolut tot. Dar câteodată se poate, câteodată nu. Dar e bine și va fi bine. Iar când adorm spre dimineață, îmi reproșez de la început când am luat totul de la viață și nu am dat cât aș fi vrut. Și n-am dat, și n-am dat cât aș fi vrut, cât aș fi vrut. România, te iubesc. Mulțumesc frumos. Doamne ajută. Și raspinării, evident, iarăși merge foarte bine la, la ciorbă. Okay. Numai că s-ar putea întâmpla, de exemplu, să luăm pentru frigăruit, deși mie cuțitul celălalt. Da, poftiți? Bușuleții de păspinare, știi? Da, ăștia merg foarte bine, da, pe frigăruie. Da, clar, foarte bine. Eu ador frigăruile. Ți-mi minte, da, că în pandemie, da, în pandemie mama ne făcea niște frigărui. Mama mia, deci amintiri din pandemie, știi? Ne făcea mama niște frigărui. În fiecare zi. Băi, spune asta lui... Făceam grătar în fiecare zi, că aveam vreme. Pune-i lui Iohani, zice, ce bine ne-am simțit noi în pandemie, știi? Da. Fira să fie. Și la mine 2 ani de zile n-a fost nimeni aici. Aveam 20 de angajați. Am zis, bă, n-am cum să rămână 10. Și a trebuit să le dau 2 ani de zile. Tot ce am câștigat eu pe la televiziuni, le-am dat salariile. Ca să țineți angajații. Da. Știu. Pe bune. Știu. Deci a fost sinistră perioada. A fost o perioadă grea. N-am prea mâncat frigărui, da, în perioada. Nu erau. A fost nu un era pic perioada mai greu de frigărui. Eu am inventat o chestie care chiar a funcționat. Făceam petreceri la noi acasă. Pentru că toată gașca noastră de prieteni ducea lipsa. Aha. Ieșirilor. Restaurantelor, exact, da? Exact. Și... și făceau, dădeau la cutia mile ceva, măcar... Păi normal că dădeau, da. Nu dădeau, lucrăm bun, gratis. Pielizele astea sunt foarte bune tot în ciorbă. Așa este. Eu le pun la congelator. Da. Eu și când curăță, da, rață și-a rămas, sau orice, da, are, da, grăsime, pun la congelator, bine, da, și-o scot și ia câte mușiuleț de mieluți, care se face rapid, sac, pac, știi? Este... Așa și tras la tigaie cu un pic, da, de unt, mirodenii. Da, da, e nemaipomenit, da? Da. Noi o să facem niște frigărui din asta, dar înainte de frigărui, fii atent ce vreau să fac. O să iau bucățele de, de carne. Da. Și hai să vezi. Stai să o pun deoparte asta. Din rinichi. Da. Deci am spus că grecii, da, au și arabii fac așa, dar la greci cheamă cucoreți. Pe o frigăruie. Da, da, pe o mai spadă, mare, o spadă mare. O spadă mare, am și o spadă mare, dar asta de frigă, vreo 4 am. Alea-s foarte. Se pun rinichi, plămâni, inima și se pune seu iarăși. Seu și ficatul, da, da. Și se înfășoară cu mațe. Uh-huh. De data asta ciucurul nu mi-a adus mațele. Am fost șocat pentru că eu sunt mare fan
mi-mi plac mațele prăjite. Mațele de miel sunt o mare delicatețe. Curățate bine, că el mâncând perioada asta lapte și nu știu, n-are niște mațe. Și mațele de porc sunt bune, dar alea ca să le cure, le ții cu oțet, cu au ceapă. Au cică foarte, asta foarte nu, multă. La apă, la chiuvete, pune, le tai pe alea mai groase, așa, nu-i? Uh-huh. Și le fac ca pe spaghete, așa, subțiri, da? Și le trag în tigaie. Poți să le tragi și cu carne mărunțită. Mamă, și este un soi de tochitură, așa, absolut genială. Cred. Dar acum nu avem mațele, dar ce facem? Facem din aceste, din rinichi, ficat, puțină inimă. Da? Cum merge seara? Seara pe deal. Așa, seara pe deal. Da. Hai să tăiem prima dată. Fii atent, seara. Am nevoie de puține legume. De ce? Vreau să să ne jucăm de-a cu coreții, dar să facem altfel. Facem ca un drob. Ok. Nu unul, facem vreo două, trei drobișoare, da? Mini drobișoare, așa. Dar folosim metoda asta cu coreților. Deci avem rinichii pe care îi tocăm. Tăiem din cuțit. Mărunt, da? Apropo, dumneavoastră, dați prin mașină? Dau prin mașină. Sau ce? Tocați în mână? Depinde. Uneori las mai mare, am și o mașină de tocat care n-are decât două de astea și e ca și cum le-ai toca, nu cu multe găurele în ea, știi? Eu îl prefer cel care este tăiat la mână. Sigur care că da. Nu e așa de și mare și cârnatul, nu e ca și o pastă. Cârnatul cel mai bun se cheamă cârnat făcut la bardă. Exact. Deci cu bucăți mai mari, așa, da? Eu aici am făcut așa, am tocat puțin mușiuleț, okay. Am pus puțină inimă. Fii atentă ce fac. Dăm niște ceapă și puțin ardei. Așa. Pun și un ardei de ăsta iute. Da, doi chiar. Mai tai o ceapă? Nu, cam ajunge. Cam ajunge, așa. Deci, așa, ardei iute, ardei de ăsta crud. Am pus, dacă cum am zis? Dacă îmi dați aia de să o toc un pic mai bine. Ce? Vrei să toci cu, ceapa. Dar fii atent ce fac. Mi-a tăiat-o cam mare. Eu am ăsta, fundul ăsta, ciocanul de... Bestial, și ăla e bun. Strivesc așa legumele, da? Uh-huh. Cu tot, și bat și carnea. Da, ăsta e ca și un, cum se numește, morjar, da. Știți? Eu de obicei pun toate condimentele, tot ce înseamnă usturoi, ceapă. Pun și usturoi, ceapă. Fii atent. Usturoi. Tot bătut așa, așa ca... Și eu. Știți ce ne lipsesc? Ierburi. Ierburi. Păi pun acum, în final, pun și ierburi, îți dai seama că da. Mai toc puțin mușchiuleț, că ăsta poate să rămână mai mare, că e frage și se face repede. Da? Ok. Bun. Ia cătă. Foarte bine arată. Miroase frumos, acum punem mirodenile astea de tot soiul, da? Super. Mai dăm puțină ceapă. Cu cât mai multă ceapă în ea, cu atât mai gustos. Punem, da. Acolo ca să puteți să bateți, dacă doriți. Carnea se impregnează bine cu gustul ăsta de ceapă și cu gustul de mirodenii. Și acum, auzi, pune, te rog, Bantu, pune tigaia aia pe foc. Asta se cam încălzește aici. Ascult, să cerem niște gheață. Punem prima. Deci amestecul de măruntaie. Da? Băgat în asta. Și ca și o sarma se face? Da, cam o sarma, ca un drobișor, așa, da? Asta e, pur și simplu. Da? Punem ulei. Bun.
Bun. Perfect. Așa. Ia-l și pe ăsta. Oricum, să știți că ca și mâncarea făcută acasă, nu e nimic mai bun. Așa este? Și... Îl întreb pe Bantu dacă... Bineînțeles că... El, tu gătești acasă? Gătim acasă. Gătim sau gătești? Gătim. Ah, că folosești... Cine gătește? Păi, cine gătește? Păi, bineînțeles, gătim și... Și mâncăm. Andreea gătește mai mult, dar sunt zile din aia care nu are pur și simplu chef de gătire, unde intră Bantu în acțiune. Asta e. Poate trebuie să punem mai sus focul? Nu, nu, e bine, e bine. Mai acum e bine la foc moale. Știi, să pătrundă pendelete în așa. Mai facem una. Ulei. Mai facem una, mai dăm puțină ceapă. Da? Așa. Iată că asta chiar e nou pentru mine. Da. Asta n-am mai mâncat niciodată. Mamă, și ce gustoasă este? Nou, nouțul pentru mine. Camera generală. Chiar niciodată. Se face repede. Și că de obicei durează până faci drob, ore în șir, cum făceau părinții noștri, știi? Gătea maică mea de dimineața până seara, știi? Uite așa, cu bucățele mici de ficățior, am pus și... Se gătea mult și se găteau cantități foarte, foarte mari, după care se arunca o rămadă. Așa. Unde se arunca toată bine... mâncarea? Se arunca de după sărbători, o grămadă de mâncare. Poți să pui și puțin. Plămânii se mănâncă, nu? Și plămâni, dar trebuie... Plămânii trăiesc foarte mărunt. Plămânul are o textură mai vâscoasă, da, așa, da, mai chewy. Da, da. Ca și guma. Da. Asta da. Trebuie tăiat mai micuț. Începe. Ușurel, da. Avem cu ce să întoarcem? O furculiță? Și se spune ușurel cu fata Popi. Că dărâmă colțul sobii. Mai. Cărora le place viața și-am chemat prietenii mei, iar ne prinde dimineața. Azi vreau să petrec cu cei cărora le place viața și-am chemat prietenii mei, iar ne prinde dimineața. Una-i viața mea și-o trăiesc cum vreau, în noaptea asta eu petrec și beau. Dacă viața-i numai una, nu pasă ce spune lumea, fac doar ce îmi place mie, energie, nebunie. Dacă viața-i numai una, nu pasă ce spune lumea, fac doar ce îmi place mie, energie, nebunie, nebunie! Pentru tu sănătos, pentru toată România! Baga Bantu, baga Bantu, baga Bantu, mai cu energie pozitivă! Și pentru mine, pentru tine, și pentru toată lumea! Și auzi așa! Așa sunt și nu mă schimb, doar așa lumea mă știe. Când mă apuc de chefuit, mă distrez la nebunie. Așa sunt și nu mă schimb, doar așa lumea mă știe. Când mă apuc de chefuit, mă distrez la nebunie. Una-i viața mea și-o trăiesc cum vreau, și în noaptea asta eu petrec și beau. Dacă viața-i numai una, nu pasă ce spune lumea, fac doar
place, îmi place mie, energie, nebunie. Dacă viața-i numai una, la sigura mea, nu pasă ce spune lumea. Fac doar ce îmi place mie, energie, nebunie. Viața-i numai una, nu pasă ce spune lumea. Fac doar ce îmi place mie, energie, nebunie. Dacă viața-i numai una, nu pasă ce spune lumea. Fac doar ce îmi place mie, energie, nebunie. Fac doar ce îmi place mie, energie, nebunie, nebunie! Petița mea, tăticul meu, tu ești inima mea, eu sunt sufletul tău. Așa fac, așa fac, îi iubește lumea toată. Fericirea adevărată, petița mea, tăticul meu, tu ești inima mea, eu sunt sufletul tău. Așa fac, așa fac, îi iubește lumea toată. Fericirea adevărată. Fericirea până la tine nu m-am cunoscut. Ești răspunsul meu la toate. Viața fără tine e ca ziua fără noapte. Viața mea cu tine a început. Fericirea până la tine nu m-am cunoscut. Ești răspunsul meu la toate. Viața fără tine e ca ziua fără noapte. Nu vreau să te fac vedeta, dar ești perechea perfectă. Nu vreau să te laud mult, dar ești dulce la sărut. Nu vreau să te fac vedeta, dar ești perechea perfectă. Nu vreau să te laud mult, dar ești dulce la sărut. Dreptate să te contrazic nu pot. Că la mult am renunțat să fiu mereu lângă tine și să îmi suflet curat. Dragostea pe lume învinge tot. Ai avut dreptate să te contrazic nu pot. Că la mult am renunțat să fiu mereu lângă tine și să am suflet curat. Nu vreau să te fac vedeta, dar ești perechea perfectă. Nu vreau să te laud mult, dar ești dulce la sărut. Nu vreau să te fac vedeta, dar ești perechea perfectă. Nu vreau să te laud mult, dar ești dulce la sărut. Nu vreau să te fac vedeta, dar ești perechea
perfectă. Nu vreau să te laud mult, dar ești dulce la sărut. Nu vreau să te fac vedeta, dar ești perechea perfectă. Nu vreau să te laud mult, dar ești dulce la sărut. Fii atent, ciocanul știi, care... Știi ce a fost iarăși minunat? În toate călătoriile astea mele prin lume, am învățat cultură diferită de, de a găti. De a mânca și de a găti. Da, da. Dă-mi o parte din... Bogăție culinaria. Ceapă și ardei? Nu, nu, asta să ții, asta facem una mai... Mai mare? Mai mare, trebuie să o ținem în apă. Acum gata, că ea s-a mai uscat așa. Dacă o ții în apă, să devine mai ușor de... Așa, dar am reușit, totuși. Bun. Da? Bantu, ce faci acolo? Stai dai bine? Dai seama că Bantu astăzi nu e numai la cântat. Bă, e și la prăjitece. Uh-huh. Bun. Bomba. Am pus trei chestii, da? La prăjit. Deja, da, mirosul este super, da? Miroasă foarte bine. Da. Cu siguranță și bun la gust. Asta am pus puțină mirodenie, îi punem deasupra, așa să intre în ea. Foarte bine. Asta e. Aici. Așa. Uite, auzi? Asta e mai ușor de întors, când, dar mai lasă-le puțin. Oare trebuie să aducem o furculiță? Sau... Nu e obligatoriu, okay? Nu e obligatoriu. Lasă-l un pic mai crocant. Da. O punem direct pe fundul ăsta de lemn, da? Rămăsesem unde... care e al tău bant? Mai ții minte? Am să mă aduc și eu? Niciunul? Ba da, ăsta este al tău bant. Al meu? Da. E sigură? Da. Nu mai ai, stai că nu mai pun eu. Ce să zic, dacă spune nevasta mea... Eu stai tu la tigaie. Hai, stau. Și, și vii cu... Perfect. Stau la tigaie. Cine va cânta? Bantu. Asta e bună, avem și un pahar? N-am văzut toată planeta. E dacă vrei să știi și voi, e nu e secret de rețeta. Cu câteva fete de top și băieți unu și unu, suntem cu stă la un loc. Te pup, frate! Sunt paharele cu vin, hai să ne prietenim și să vine sticlele aplina cu șampanie. Stați vreo trei ore sau mai multe. Sunt paharele
energia positivă. Soarele cum vin, hai să ne prietenim și să vină sticlele aprina cu șampanie că ne zar să chefui. Soarele cum vin, hai să ne prietenim și să vină sticlele aprina cu șampanie. Dă-mi o asta să... Șervețel. Dă un șervețel. O spălăm cu vin. Da? No. Săracu. Unde-i? Mai în spate. În final, putem să o stingem. O stingem? Acum o să facă vin. Flacără? Da, o să facă o flacără foarte frumoasă. Da? Super, fierbinte! Wow! Delicatesă! Asta e mâncare de stele Michelin. Da. Mulțumesc! Asta, trei da. Stele Michelin trei dintr-o stele dată. Michelin. Haideți să vă spun o experiență. Deci am pus asta pentru că ele dacă fierb așa se pătrude gustul ăla de vin înăuntru, știi? Foarte tare. Foarte tare, da. Și frumos. A ieșit. Și deja s-a și întrepătruns? Da, da. Măi, wow. Carnea fragedă, deci aici e avantajul acestei mâncări. Domnilor, vedeți? Cu miroase divin. Să vedem? Da. Ia. Foarte da. Tare. Foarte, foarte tare. Mai pun puțin. Aici îs măruntaie înăuntru. Carne mărunțită, mușuleț, cu ficat, rinichiu, care e foarte important, da? Și eu mai fac o chestie în final, mai le stropesc cu puțină zeamă de portocală. N-am inventat eu chestia în Grecia să folosește foarte des portocală. Și eu pun portocală. Nu, că lumea și la rață și face la mișto miel. Când merg pe treabă. Domnulescu, unde-i portocala? Unde e copac, dar câteodată e și în bucătărie. Bun. Nu, portocala e extraordinară. Hai. În bucătărie. Și fructele, așa. O lăsăm pe ea să mai cânte două cântece. Dulce ca ciocolata, are tati fata, o prințesă, o zeiță, scumpa lui tati artistă, ca mine nu există. Dulce ca ciocolata, are tati fata, o prințesă, o zeiță, scumpa lui tati artistă, ca tine nu. Tăticul meu, tu ești inima mea, eu sunt sufletul tău. Așa fată, așa fată, ne iubește lumea toată. Fericire adevărată, fetița mea. Tăticul meu, tu ești inima mea, eu sunt sufletul tău. Așa fată, așa fată, ne iubește lumea toată. Fericire adevărată. Stelul ți-a printre stele, tu îngerul vieții.
ești inima mea. Eu sunt sufletul tău. Așa tată, așa fată, ne iubește lumea toată. Fericire adevărată. Mea. Tăticul meu, tu ești inima mea. Eu sunt sufletul tău. Așa fată, așa fată, ne iubește lumea toată. Fericire adevărată, fetița mea. Tăticul meu, tu ești inima mea. Eu sunt sufletul tău. Așa tată, așa fată, ne iubește lumea toată. Fericire adevărată. Bineînțeles cum a cântat în limba română. Acum se cântă o piesă în braziliană care toată lumea știe. Și bineînțeles în special pentru prietenul meu Mircea Dinescu. Sábado na balada, a galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar: nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, vem. Ai, se eu te pego. Sábado na balada. O quê? A galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar: nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, vem! Paulo de Bussá, Avenida X Musicante, Vida Celeste. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te dando pro sul. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, vem! Que delícia! Ai, se eu te pego! E pra bater no seu paredão! Bravo. Let's go! Amigo, bravo! Muito bem, Trus! Dacă vin din Brazilia, vin la Brazilia. Avem soare, avem plajă, avem muzica live și, bineînțeles, am venit din Brazilia la Brazilia. Gen mori muzica DJ. Se tenho
flores para regalarte. Eres mi todo, eres mi cielo. Tus labios tienen sabor a miel. Si tengo aire para respirar, si tengo flores para regalarte. Eres mi todo, eres mi cielo. Tus labios tienen sabor a miel. La alegría de mi vida, estoy completa en tu compañía. Yo te quiero cerca de mí, quiero abrazar, quiero sentir. Te doy mi corazón, viví contigo a toda hora. Baila contigo bajo la luna. Te quiero cerca de mí, quiero abrazar, quiero sentir. Te doy mi corazón. Si tengo flores para regalarte, eres mi todo, eres mi cielo, tus labios tienen sabor a miel. Si tengo aire para respirar, si tengo flores para regalarte, eres mi todo, eres mi cielo, tus labios tienen sabor a miel. La alegría de mi vida, estoy completa en tu compañía. Yo te quiero cerca de mí, quiero abrazar, quiero sentir. Te doy mi corazón, viví contigo a toda hora. Baila contigo bajo la luna. Te quiero cerca de mí, quiero abrazar, quiero sentir. Te doy mi corazón. Cerca de mí, quiero abrazar, quiero sentir. Te doy mi corazón, viví contigo a toda hora. Baila contigo bajo la luna. Te quiero cerca de mí, quiero abrazar, quiero sentir. Te doy mi corazón. Program disponibil pe primaplay.ro.